Bună ziua! Suntem la psihologie. Astăzi o să începem o lecție nouă. Suntem la capitolul procese psihice reglatorii și în orele trecute, înainte de vacanță, am discutat despre 3 astfel de procese psihice reglatorii, și anume voința, activitatea umană și motivația. Și astăzi trecem la al 4-lea proces psihic reglatoriu. Scriem titlul 4 roman, afectivitatea. Deci titlul 4 roman, afectivitatea. 1. Procesele afective, definire și caracterizare. De subtitlu 1. Procesele afective, definire și caracterizare. Și scriem. Relațiile noastre cu mediul înconjurător, cu semenii noștri, deci cu ceilalți oameni, cu lumea în care trăim, sunt reflectate sub formă de trăiri afective. Și subliniați, trăiri afective. Natura acestor trăiri este în strânsă legătură cu trebuințele umane. Dacă trebuințele, nevoile sunt satisfăcute, efectul emoțional este unul pozitiv, implicând bucurie, plăcere. Nesatisfacerea trebuințelor are un efect emoțional negativ, implicând nemulțumire, indignare, tristețe. Fiecare individ își reflectă propriile situații și experiență de viață. De aici rezultă și marea diversitate a trăirilor afective, dar și faptul că una și aceeași situație poate determina trăiri afective diferite la persoane diferite. De exemplu, una și aceeași situație pentru unui om îi se pare comică, altui om îi este indiferentă, unui altui individ îi se pare, poate să fie indiferentă acea situație. Deci, fiecare individ își reflectă propriile situații și experiențe de viață și de aici rezultă marea diversitate a trăirilor afective și faptul că una și aceeași situație poate determina trăiri afective diferite la persoane diferite. Definiție. Procesele afective sunt trăiri subiective care reflectă relațiile omului cu lumea înconjurătoare, cu ceilalți oameni, măsura în care necesitățile lui interne sunt sau nu satisfăcute. Iar ansamblul proceselor afective, în paranteză, emoții, dispoziții, sentimente, pasiuni, închidem paranteza, constituie afectivitatea. Și trecem la titlul 2, formele vieții afective. Afectivitatea este formată din următoarele componente. 1. Emoțiile. Deci 1. Emoțiile. Sunt trăiri afective de scurtă durată, de intensitate variabilă, adică de la foarte puternice la emoțiile care se manifestă foarte slab. Deci de intensitate variabilă, care exprimă reacțiile noastre la situațiile, evenimentele cu care ne confruntăm. Ele au un caracter situațional, adică depind întotdeauna de o situație care le generează, deci au caracter situațional,
și o orientare bine determinată către situația respectivă. Atunci când emoțiile sunt foarte puternice, vorbim de emoții șoc sau afecte. Deci când emoțiile sunt foarte puternice, vorbim de emoții șoc sau afecte. Și punem în paranteză, exemplu, groaza, furia, disperarea profundă, bucuria explozivă. Închidem paranteza. Afectele, de cele mai multe ori, scapă controlului conștient și dezorganizează conduita, dezorganizează comportamentul o perioadă de timp. Și trecem la a doua componentă a afectivității. 2. Dispozițiile. Sunt trăiri afective, difuze și generalizate, de intensitate redusă, care pot dura multă vreme, dând astfel o tonalitate întregii vieți psihice. Ele alcătuiesc un fond emoțional care controlează comportamentul o perioadă mai lungă sau mai scurtă de timp. Dispozițiile nu par să fie legate de o situație anume, așa cum sunt emoțiile, de exemplu, care am văzut, sunt întotdeauna legate de o situație care le-a generat. Și trecem la a treia componentă a afectivității, descriem subtitlul 3, sentimentele. Deci 3, sentimentele. Sunt trăiri afective complexe, de lungă durată, de intensitate maximă și stabile. Și punem în paranteză, exemplu, iubire, ură, antipatie, simpatie, gelozie, invidie, admirație, recunoștință, etc. Închidem paranteza. Prin gradul lor de stabilitate, sentimentele devin adevărate atitudini afective față de obiecte, evenimente, persoane semnificative pentru individ. De asemenea, sentimentele se nasc și se dezvoltă în timp. Sentimentele presupun întotdeauna un control conștient. Și trecem la a patra formă a afectivității sau a patra componentă a afectivității. 4. Pasiunile. Pasiunile sunt trăiri afective intense, stabile, de lungă durată, care antrenează întreaga personalitate. Ele sunt foarte active, îl stăpânesc pe individ și îl împing cu putere spre realizarea anumitor acțiuni. Din punct de vedere valoric, pasiunile pot fi pozitive sau nobile, de exemplu, dragostea pentru știință, etc. Sau pasiuni negative, vicii, de exemplu, drogurile, alcoolul, jocurile de noroc, etc. Pasiunile pot atinge o intensitate patologică, ce afectează întreaga personalitate, o destabilizează. Și trecem la subtitlul 3, particularitățile proceselor afective. Psihologul român Vasile Pavelcu a surprins o serie de caracteristici ale proceselor afective. Dintre acestea, cele mai semnificative sunt următoarele. 1. Nota distinctivă a proceselor afective este subiectivitatea. Și subliniat, subiectivitatea. Adică
Orice fenomen psihic aparține unui subiect, unui individ. Iar trăirile afective exprimă această caracteristică la nivelul cel mai înalt. 2. Procesele afective implică întotdeauna o apreciere, o evaluare, și subliniați, apreciere, evaluare. Ele ne informează că un obiect ne convine, corespunde trebuințelor noastre, în timp ce neplăcerea, insatisfacția ar fi semnele valorii negative a obiectelor sau situațiilor care le-au generat. 3. Procesele afective au o valoare motivațională. Orice stare afectivă posedă o încărcătură energetică, o tensiune care se poate transforma oricând în factor declanșator al acțiunii. 4. Polaritatea, și subliniați, polaritatea proceselor afective indică tendința acestora de a gravita în jurul polului pozitiv sau negativ și de a forma cupluri contrare, de exemplu, bucurie, tristețe, iubire, ură, admirație, dispreț. 5. Mobilitatea, și subliniați, mobilitatea proceselor afective exprimă trecerea acestora de la o trăire afectivă la alta. De exemplu, de la iubire la ură, de la admirație la dispreț. Dar și trecerea de la o fază la alta, în interiorul aceleiași stări afective. Și 6. Procesele afective sunt caracterizate printr-o anumită intensitate, forță, tărie, profunzime și durată, persistență în timp. Intensitatea și durata sunt dependente de tipul trăirii afective, dar și de particularitățile individului și ale situației. Și ajungem la ultimul subtitlu. 4. Rolul proceselor afective în activitatea umană. De subtitlu 4. Rolul proceselor afective în activitatea umană. Și scriem: procesele afective alcătuiesc fondul și latura energetică a vieții psihice și comportamentului uman. Ele intervin ca surse de energie internă care potențiază activitatea sau, uneori, ca mobiluri către anumite acțiuni. Funcția de bază a proceselor afective, deci funcția de bază a proceselor afective este aceea de a pune organismul în acord cu situația. Deci, de a regla și adapta conduita umană. Afectivitatea este o componentă importantă a profilului personalității. Multe tipologii temperamentale, despre care o să învățăm în orele următoare, când ajungem la sistemul de personalitate, deci multe tipologii temperamentale iau în considerare dimensiunea emoțională în definirea și diferențierea temperamentelor. Comportamentul afectiv ne individualizează în situații diferite de viață. Perceput de ceilalți oameni,
Acest comportament reprezintă un instrument al cunoașterii interpersonale. Este cheia cu care deschidem poarta către înțelegerea celuilalt.